nu trimitea vorbă la nimeni, toată lumea să ducea să-l cunoască pe împărat. Dar a zis așa, mi-e drag tare de copilul ăla. N-am mai văzut unul ca el după Și a vremea lui trimis împărat. vorba la tine la cameră, Sol a trimis, vreau să vorbesc și eu cu Costel, vreau să cunosc și Sol, cu Costel. Doiși, Românașul și cu Aurel. Prea să te cunoască Ăștia ăla. nu știu povestile din pușcă, Da. nu știu. Și fii atent, mulți interpretează anumite chestii atunci când noi vorbim de pușcărie, ei cred că noi, asta îi spun, păi ce pușcărie, e vreo laudă, e vreo șmecherie. Nu mă, nu este. Dar pușcăria este ca să le explic eu, că ăștia nu definiția adevărată a pușcăriei. Noi când suntem în libertate trăim anumite greutăți. Și greutățile de afară, de multe ori le evităm, le putem evita, dar nu le putem evita ca pe cele din pușcărie. În afară, ești tu cu copiii tăi, cu familia ta, mergi la piață, mergi la muncă, vii înapoi, bababam, n-ai treabă cu nimic. În pușcărie întâlnești pedofili, perversi, criminali, oameni care vor să te agațe, să te bagi într-o orice capcană, să-ți facă rău doar pentru numele tău, să-ți facă rău doar pentru cum ești îmbrăcat, să-ți facă rău doar pentru ce mâncare primești, să-ți facă rău pentru că ai în fiecare zi un pachet de țigări în buzunar, Da, să-ți bă, să facă rău, moară. să-ți E facă altfel rău de doar dușmănie pentru... acolo. Corect, Altfel. să-ți facă rău doar pentru că în fiecare zi ai 100 de roni pe telefon și poți să-i vorbești. Și Da. atunci, tu ești o capacitate, în momentul când te afli într-o pușcărie, și ai o capacitate la un anumit nivel încât poți să te ferești de toate lucrurile astea, ai înțeles? Și atunci, da, este o mândrie și este o valoare pentru că ai întâmpinat 7000 de greutăți pe care nu le întâmpinai în viața de zi cu zi afară, da? Poate Exact. din 10 pe care le întâmpinai în pușcărie, în afară întâmpini decât 2, da? Și în momentul când treci peste toate încercările astea, toate ispitele astea pe Nuțule, care te le iubesc. întâlnești, toate încercările astea pe care le întâlnești în pușcărie și toate ispitele pe care le întâlnești și ești învingător și ești capacitate să treci peste ele, atunci da, mă, poți să te lauzi că într-un sistem în care nu există lege și nu există dreptate, ești șmecher și ai fost șmecher. Asta trebuie să înțeleagă toată lumea. Greutățile din libertate nu le veți întâlni veți întâlni cu ce se va întâmpla în lumea hienilor, în jungla de asfalt. Asta este Încărcărit, jungla de frate. asfalt. Aurel, ca ți-ai pula ta de calificat. Iar ăștia nu înțeleg, frate, și eu când îi aud pe unii, eu de-aia nu mai intru. Nu puteam să intru și eu, nu intru eu, n-am eu fan, nu intru că tot mă înjură ăia, măi, eu nu halesc. Măi, ia ăia, Încărcări, te eu vreau să iubesc merg după încărcări. ei. Eu vreau să merg după ei, să-i Ar, bața. bagă-mă în top încărcări carduri. Aprinde ăsta telefonul ăsta, mâncați și pula ta pe contul ăsta, că dacă mă bagi pe contul ăsta în cum îi zice, în top, băgă-mă și pula în familia lui Academul. Băi, ce mi-a făcut unul? Fii atent. A? M-a pus să joc cu bombă la încărcări, te iubesc, mâncați și pula ta. M-a pus să joc cu bambă la cu țăranul ăla de la Craiova. Și m-a jurat ăla de morți de familie. Pe bună dreptate, om, acum. Nu m-am jurat pe bună dreptate, gunoiul, că aveam dreptate eu. Oprește-te o secundă, vreau să spun și eu ceva, A că zis, te vreau să fac iubesc. un coment să trăiască Da. frații tăi. Băiatul ăla a intrat pe TikTok, după ce m-a jurat pe mine, mi-a făcut mie program, n-am nimic cu el, nici nu vreau să vorbesc cu el. Da. Era la Victor Micula în gazdă și s-a părut lui ceva că am spus ceva de țigan și a luat foc și mi-a făcut program, nu știu ce, nu știu cum, a făcut sifon, a intrat vărul lui, i-a spus, bă, ăsta nu e sifon, termină-te cu astea, vărul lui. Și așa a ajuns el pe TikTok. După care văd o fază cu Victor Micula și cu Ferraru, era acolo și cu Nichi și spune Victor Micula lui Ferraru, zice, să-mi bă pula în gura ta și măta aia țigancă. Și ba m-a tăcut în gură. Și acum Nichi zice, ce faci, mă, ești câinele lui Micula? Și acum eu mintea mea șmecheriște haladi cum sunt eu vagabond de stradă și cum e și el. Dacă e să consideră alea, am zis, bă, dar tu ai luat foc pentru mine că am spus ceva de țigan, dar ăsta că am jurat-o pe mama lui Ferraru care e țigan, că n-ai mai zis nimic, că înseamnă că are dreptate Nichi. În fine,
voi aveți prietenia voastră, ați făcut voi jocul vostru, până la urma urmei l-ai dat cu ruji, Janestul ale noastre, știi ce zic? N-ales, știi ce... În fine, e ale voastre, e prietenia voastră, eu nu vreau să intru. Eu acum nu mai Da. sunt în America, ca să zică lumea, băi, ești în America, vorbești în America. Băi, eu sunt care vreți ceva, contactați-mă că vin eu direct. Eu nu Cine că mă zic că să vin. vină după cine, că mergem și batem, care să băgămești, pula mama, le frică să vorbească la telefon, cine să... Wow! Băi, o Nu secundă, știu băi, că Lucian Toranu, nu că nu a vrut voie să mă bage la Oneață în live. A zis Boienică pe țigănește, dacă intră Alex, Boienică este unchiul meu, este ca tatăl meu pe care m-a crescut pe mine, ai Boienică, da, înțeles? viața mea. Da. Păi, E Boienică l-a tatăl meu, eu crescut am viața mea pe crescut, Alex. ascult, eu am crescut cu Boienică oamenii e ăștia. unul dintre legendele Și am României. vrut să intru, mi-a acceptat mi-a acceptat Oneață invitația, am intrat și când am auzit ce a zis Boienică în țigănește, am dat disconnect din respect. Și după am intrat eu și am explicat de ce am dat disconnect, pentru că eu nu am cum să intru în ambiția cuiva care eu îl consider ca tatăl meu, ca unchiul meu, ca familia mea, chiar dacă noi avem o anumită certă pe care voi nu o știți și nu aveți cunoștință de ea, ai înțeles? Și eu n-am cum să fac ambiție. Eu sunt crescut de generația asta mare pe care voi urmăriți. Oneață, Boienică, Victale, Pulețule și alte ale. Ați înțeles? Face tap-tap și distribuiri să crească live-ul. Toți odată Eu trăiască vorbesc la copiii ăștia voștri în să chat, aveți eu parte vorbesc de la ei. ăștia în chat. Eu sunt crescut de oameni ăștia. Toți! Eu sunt prieten cu copiilor. Eu sunt prieten cu Babi, am crescut cu Babi. Boienică m-a îndrumat, m-a sfătuit în alea. Eu sunt creația la oamenii ăștia, lui Carani, lui Fănel, lui Boie, lui Oia, lui Da, Oia. da, da, da. Eu nu vorbesc ca alea. Și mulți dintre voi pe aici, când vă văd în chat, vă aud, pe cine ai bătut? Băi, eu nu trebuie să bat pe nimeni să moră familia mea dacă a trebuit să băt pe cineva în viața mea. Smarduiala într-o șmecherie este una dintre calități. Dar să moară Lorena dacă a trebuit să băt pe cineva. Dar dacă am dat ordine, a luat bătaie care nu mi-a convenit de el. Eu am și dolari, am și creier și separat de asta sunt și smardui să moră. Dacă vreau eu, cu adevărat, dacă vreau. Dar nu vreau să mă obosesc, că nu mă obosesc, nu mă ajută nici kilogramele, nici suflu, nici alea, ați înțeles? Să mă iertați voi. Și separat de asta, sunt adevărat sunt mardoi, sunt antrenat de Buze, de Iulian Buze. Care cunoașteți pe Iulian Buze, campionul național? Boxier. M-am antrenat, boxierul, da, m-am antrenat cu Să el la moară în aia box. al meu, smardui. De performanță. M-am antrenat cu el m-a antrenat. Eu sunt și mardoi. Nu intru eu să spun că știu să dau cu pumnă, că nu place. Dar care vreți ceva cu mine și vreți să căutați bătaie, să moră eu, să moară Lorena, căutați-mă. Că vin cum vreți voi. Și așa, și așa, și așa, și așa, și pe dincolo. Și oricum se sfârșește pentru ăștia din chat, le vorbesc la ăștia din chat, Costălușe. Și oricum s-ar sfârși pentru mine, eu știu care e Cristi, Vlad, te iubesc. finalul. Carantina a patra, Știi cât bag în prostește pat la Morena ca tine? 470 le ia și banii îi dă și pe derdeluși. Și tu te însori cu Morena, fițear, dracu de boschetarul, dracu. Tu mă minți întreabă și tu unul n-ai dacă de ce intru să în mănânci. RFX. Mă, viața mea, intru în RFX, intru în gala RFX ăsta, cum se scrie aici, dar să mor aici dacă nu intru cu briceagul în mână. Alea lui Forel, știi ce zic? Briceagul magic viața mea. În fine, nu e vorba de smarduială, că eu nu mă consider smarduială, eu mă consider un băiat inteligent, eu mă consider un băiat respectuos, vă respect pe toți, dacă pot să vă ajut cu ceva, vă ajut, dacă aveți nevoie de ceva, vă îndrum și cam atât. Dar vreți vreo smarduială cu mine, să vă eu să vor dacă ar fi loc. Eu oricum nu umblu singur, Costel nu știe mai bine, că Costel nu e prost. Uite aici. Eu nu umblu singur pe stradă, eu și la magazin să mor aici dacă nu merg cum trebuie. Și cu dalea, și cu dalea alte. N-am cum să pierd niciodată. În fine, nu e vorba de mine aici. Era vorba de Costeluș. E fratele meu și l-am văzut de vreo săptămână de zile, asta l-am sunat azi și i-am zis, bă, Fere, ce mă cu tine, e supărat pe mine? I-am mai scris și eu pe chat și el mi-a zis, bă, Fere, nu te-am văzut, sunt și eu supărat.
Zic, bă, zic, tu ai nebunit, tu și Costăluș de la Cleșea, du-te, Doamne, iar nu permit eu să-l înjur, că n-am făcut lume cu el. Și nici el nu mă înjură. M-a înjurat el odată când era la nerv, dar avea dreptate, Nu pentru te-am că am înjurat, văzut bă, ce să moară tu... nepotul meu Nu, pe tine. atunci, Nu am înjurat. nu mai, atunci cu foane, cu discuție. Avea dreptate să mă înjure că am spus și eu niște vorbe la dușmanii lui, că vreau să-i dau foc, că voi nu știți, în 2019 a intrat Piticul la Spadasi, nu? Am făcut un live și pe urmă a intrat frații lui, când îi făceam eu live la 1, că nu mai vreau să dau nume, care acel 1 era fratele lui băiatul ăsta, lui Costăluș, și a intrat frații lui și mi-a dat replică și alea. Și eu l-am sunat în privat și am spus lui Costăluș exact ce vă spun eu acum, bă, Costăluș, eu te respect, tu știu cine ești, ți-am făcut și eu live-ul ăla și am spus și eu vorbele alea doar ca să dau satisfacție la lume, la dușmanii tăi. Într-adevăr, bătaia rămâne în picioare. Când mă vezi și alea, și alea, și alea, fă tu ce vrei tu să-mi faci mie. Ți-am făcut și eu live-ul ăla, frate, că frații tăi, uite, mi-a făcut și mie live-ul ăla. Și el a zis, da, mă, Veri, eu le-am zis la frații mei să șteargă live-ul ăla, că n-au făcut bine ce au făcut. Costel a înțeles-o și a lăsat-o așa. Că dacă nu înțelegea el și nu-mi dădea dreptate și ce spunea, băi, rămâi dușmanul meu pe moarte, n-ai ce să cauți cu mine în gazdă. Că ăsta nu Bravo. halește de-alea calde. A, știi cum halește ăsta calde? Da, halește caldele, dar să fie caldele lui, să ajungi în plasa lui. Nu că îi dădeați voi caldele de bunul ăsta, că ăsta nu acceptă caldele să-i dați voi caldele ăsta. Când vreodată îl prindeți pe ăsta vreodată în vreo plasă. Și dacă îl prindeți vreodată în vreo plasă, e și pregătit. Și dacă e singur sau cu nevasta și spune nevasta, pleacă fă de aici, și din 3, 4, 5, 7, 8, 10 inși care sunteți, cel puțin 4-5 sunteți tăiați, decapitați adânc. Ca să înțelegeți cum se treaba cu nebunul ăsta. Că voi l-ați văzut așa mai slab, doamne, că e de la țară, că Costăluș, că nu are... Da, mă, nu are, că nu vrea să mai facă. A făcut 22 de ani. Voi știți ce înseamnă 22 de ani? Sunteți nebun la cap. 22 de ani, cum a zis Ile Cămătaru, dom'le, nu ți-o a zis, ca să nu mint. Da, E greu 18 să-i ani. numeri. E greu să-i Este numeri. greu să-i numeri, da, să mai face ăsta. A făcut 22. Voi n-auziți că ăsta trebuia să se elibereze cu o săptămână înainte și a mai venit 7 plus? Voi dați seama ce psihic, ce putere, ce mentalitate, cum a primit ăsta vestea, că trebuia să se elibereze peste o săptămână și a mai primit 7 plus. Voi vă dați seama ce șoc? Voi nu știți asta. În pula mea, pe voi când vă lasă nevestele, aveți șoc, faceți spre infarct, cădeți pe jos. Și ăsta a mers mai departe. Păi voi îl desconsiderați pe nebunul ăsta? Ăștia Ce nu să știu vorbești, mă, tu? Băi, eu. Băi, tu ești, am auzit că tu muncești cu ziua, ești fermier. Ce să vorbești, mă, tu cu mine? Eu vorbesc cu fermierii. Ce să vorbești, mă, tu cu mine, privat? Auzi? Și stai să-ți mai zic ceva, că sunt o grămadă. Parcă era nevastă ta, Morena. Du-te, ia-o de nevastă, să fii sănătos, trăiește cu ea acolo. Lasă-o pe mine. Stai, mă, să mai zic ceva, că sunt o grămadă de dușmani aici și vreau să le zic eu toată povestea cu Cârnaia. Ia-o de nevastă acolo, vezi. Într-adevăr. Dacă tu ești calificație, nu poate să... Știi câți bagă aia în tomberon ca tine? 140. Păi și cumpără și vinde și lasă șamane, te explică-le. Șamane să moară nepotul meu de nu lasă 140 ca tine și ca mulți șamane. Dar nu vă ia banii, vă par de la șmecherie, sunteți niște boschetari jegoși. Vă băgați în seamă. Să zic ceva e foarte important, ca să înțeleagă toți fraierii. Băi, iar ăștia care sunteți aici și știți povestea de la dușmani, că a primit ăsta knockout. Da, mă, într-adevăr. Partea cu aia urâtă nu s-a întâmplat. Într-adevăr a primit. Cum a primit și Alexander the Great. Knockout. De la 11 inși. Fii atent. 11 inși a sărit pe mine și au sărit gardul să moară nepotul meu. A dat și a furit și a sărit gard. Voi vă dați seama. Ăsta a ținut dinastia, a ținut numele până la cap, exact cum a pierdut regele Alexandru the Great al Greciei.
Și a venit în spate și i-a dat knockout și asta tot. Și pe urmă a scos vorbe că am făcut alea, ca la Părnaie. La Părnaie când ești șmecher, dacă unii nu vor să te considere ca șmecher sau să te recunoască ca șmecher, și ce zice? Nu e șmecher, e bulangiu. Dacă nu e bulangiu, e sifon. Dacă nu e sifon, a luat pula în gură. Dacă nu a luat pula în gură, e curățenie. Dacă nu e curățenie, e curvă nevastă, sta și tot așa și tot așa. Astea sunt vorbe de Părnaie pe care cei din Libertate, voi, cei din Libertate, nu le veți înțelege niciodată. Terminați cu astea să hăliți și tot Popescu și el. Sunteți nebuni, vă spun eu care cum stă treaba. Dacă eu știam că s-a întâmplat ce s-a întâmplat, niciodată nu mă mai vedeați voi pe mine pe aici. Și niciodată nu mă mai vedeați pe el să vorbească, să fie finul lui Costel sau la... Nu vreau să dau nume și terminați cu vrăjeala asta în pula mea, hata, haliți vrăjeala la fraier. Știa Costel lui Caran vreodată că s-a întâmplat ce vorbesc dușmanii lui Costeluși că alea, când vreodată mai băgă ea în seamă pe el. Terminați, mă, cu vrăjeala asta, mă. Eu vă spun toată povestea, tot adevărul. Da, bravo să moară nepotul meu, bravo. Era asta vreun Husen? Mai acceptat să mănânce cu mine la masă și să-mi spună că e nașul meu. Bă, ai înțeles? Niciodată pe eu zic adevărul. Dar nu el, și tu șmecheri. Astea sunt ale noastre. Uite, exemplu, Costele, tu știi. Când m-am certat eu cu cutare, da? Că nu vreau să dau nume, că nu mai da? Da. Mi-a scos vorbe. Dom'le, te-a futut Cutărescu în cur. Păi eu... Auzi și ăla povestea cu porumbiță inventată? Auzi și tu ăla, auzi și tu, hal de prost, Cristi. Bă, nene. Ăla ce vorbește acolo și ăla întreabă povestea cu porumbiței. Păi care-i porumbiță, bă, băga mea, și pula în familia lui, era 11 inși și ăla era la normă, 11 inși. Lasă-mă să le răspund eu, mă, vere, mă. Ăla e un bulangiu care ținea toată ziua în genunchi până ieșea sânge din genunchi. Nu, mă, lasă-mă să spun, lasă-mă să le explic adevărul. Dar, într-adevăr, porumbiță era... Porumbiță, într-adevăr, era la curtea aia că s-a întâmplat incidentul, dar nu s-a întâmplat ce ale. Nu mai vorbiți, nu mai băgați în ele. 11 inși au sărit pe mine, a dat și a fugit peste gard, nu înțelegi? Nu el, 11. Ăștia nu știu, mă, vere, mă, nu știu. Ce dracu? Eu încerc să le dintre explic, care n-a scăpat unul dintre ei nebătut, nespart, cu picioarele rupte, cu capul, creierul, să moară nepotul meu, de rămăsese paralizat de un picior, așa, mergea schiop, așa. L-a bătut balii nebunul numai în cap până e... L-a bătut balii nebunul numai în cap până i-a spart toată craniul, de aici până aici, uita așa, mergea porumbită. După ce s-a întâmplat incidentul cu Costelus și... Nu ăla, încă 10 l-a bătut. Nu, stai să zic, după ce s-a întâmplat incidentul cu Costelus și a pierdut el fizic, mă refer, da? Asta, nebunul și-a făcut dreptate și a ales să nu mai iasă dintr-un loc și a făcut-o pe lui. Și s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Am ales să nu mai e 10 ani. Băi, am ales să nu mai e 10 ani. Și după un an, trecuse un an. M-a luat, m-a pus în cătușe, m-a dus așa în cătușe și am zis, bă, stai puțin, nu mă lăsa să mă răzbuș și eu. Nu că a dat declarație toată până aia să pleci de aici, da? Am plecat. Hal de băieți, auzi. Luați-l de aici că ne omoară. Bun. M-a dus pe cursă. A trecut un an. Mi-a făcut și mie lumea, a făcut și o șmecherie, nu pot să zic cu ce, că pot să mă ia și acum. Mi-a dat și mie cineva 1 miliard. Da, mă, eu știu toată. Hai să zic și eu ceva. Mama. Alo, mama. Auzi, să zic ceva. Da. Zic, băi, ăștia care îl judecați pe Costăluși, ăsta a luat un pumn de la 11 inși. Ce spun restul că s-a întâmplat cu partea aia la altă urâtă, nu s-a întâmplat. Vă spun eu 100% că eu sunt calificat și sunt șmecheri, știu. Nu tu, toți șmecherii României, Petre Geamănu, Preda, toți șmecherii ăștia care era acolo, bă, voi vă dați seama că dacă se întâmplă așa ceva, bă, dacă se întâmplă așa ceva într-o pârnaie, nu mai e șmecher. Ca să înțelegi, niciodată nu mai e problema altfel. Nu mai e voie să fii șmecher. Ia fi atent, Costele, pune o problemă altfel pentru ăștia care sunt în chat. Bă, voi mulți care sunteți în chat, nu ați trăit pe la Pârnaia, stat în libertate. Mulți v-au bătut nevestele sau v-au făcut nevestele sau v-au bătut copiii.
Voi ce atitudine ați luat? Că ăsta a luat o atitudine în care și-a luat 10 ani plus. A ales să nu fie în libertate și să mai stea 10 ani acolo. Voi ce ați făcut, mă, pentru familiile voastre sau pentru copiii voștri sau cei care ați fost bătuți sau ați primit vreo palmă sau un pom? Ăsta n-a acceptat nici pom, nici palma și am luat 10 ani. Păi voi vă comparați cu ăsta? Bă, voi s-a luat 10 ani, voi sunteți nebuni? Dacă v-a bătut ăștia din cea care vorbiți prost de ăsta. Că ați luat și voi bătaie la viața voastră sau v-a bătut femeile, alea, copiii și n-ați făcut nimic. V-ați băgat în casă și poate mulți dintre voi nici la poliție n-ați avut curaj să sunați. Am Dar și o ăsta a întrebare la făcut... voi. Eu mi-am luat 2 pumni și un picior. De la 11 inși, ține minte, și a fugit, dar au sărit gardul toți. Ascultă-mă o secundă, a fost fracțiune de secundă, a venit 20 de mascați. Totul era pregătit. Ascultă-mă o secundă. Mi-am luat 10 ani și după un an de zile trecuse. Am și o întrebare la voi. Păi voi v-ați luat bătaie, v-ați luat capace, v-ați luat, Ce ați v-a bătut făcut după? nevestele, v-a futut nevestele lumea. Păi ce ați făcut? Ce ați făcut după? Nimic. Și vreau să răspund și eu lui Pitbull ăsta. A zis un Pitbull, Alex, tu dacă ai luat vreo palmă și dacă nu, de ce? Bă, Vere, hai să spun, eu am luat bătaie când eram mai mic. Eu recunosc. Am luat și o bătaie, că eram pe la școală, pe la alea, pe la fotbal, cu argumente, contraziceri și alea. Eu, pe când sunt eu șmecher, vorba vine, de când sunt eu, cum mă consider eu, băiețaș și inteligent calificat, de când sunt eu de la o anumită vârstă, de la 19 ani sus, nu am la bătaie și o să vă spun și de ce. Separat de astea sunt proiectul lui Fonela lui Carar Mucava și cu ele voastre și să dau și cu toporul cu măsură și să dau și cu briceagul și cu măsură și să și trag cu alea și știi de ce fac lucrurile astea. Dacă vreau eu cu adevărat și simt eu că e de făcut, n-am mamă, n-am tată, n-am copii, n-am pisică, n-am câine, cei pe mine și în dulap, azi sunt la Moscova, mâine sunt la București, poi mâine sunt la Milano. N-am nimic de pierdut. Care vreți ceva, ieșiți în față. Ați înțeles? Și separat de asta, nici în ziua de azi nu iau, că eu când ies pe stradă nu ies singur, mâncați. Și eu întotdeauna ies, sunt înconjurat de 5, 6, 7 ei și până și ei am înarmat. Dacă l-am înarmat și până pe câine i-am luat armă. Nebunii Costării pe la șofer și câinele i-am luat întregați.